Ridicându-se, Maria s-a dus în grabă. Acesta a fost motoul Zilei Mondiale a Tineretului 2023 din Lisabona, Portugalia. În acest videoclip aș dori să împărtășesc cu voi experiența mea de la ZMT Lisabona. Eu am făcut parte din grupul Diecezei de Timișoara. O mare parte a grupului am mers cu o săptămână înainte pentru a participa la Zilele în Dieceze, care era practic un program pregătitor pentru ZMT Lisabona. Noi am fost în Dieceza de Coimbra, în municipiul Pombal, unde am fost cazați la familii gazdă. Aceste familii erau localnicii din Pombal, care s-au înscris în acest program de familii gazdă. Fiecare familie gazdă trebuia să accepte doi pelerini, minim, depinde de locul pe care îl aveau la dispoziție în casele lor. Aceste familii gazdă ne-au arătat ce înseamnă iubirea necondiționată. Ne-au primit în casele lor ca pe membrii familiei lor. Ne-au tratat la fel ca pe cei cu care locuiesc împreună. Asta a fost o experiență foarte deosebită și ne bucurăm că am putut avea parte de această experiență și vă îndemn pe cei care ați avut parte de o familie gazdă să vă rugați pentru acea familie. La Pombal am cunoscut un grup destul de mare de tineri polonezi, câțiva tineri din dieceza de Speyer din Germania. Unul dintre ei ne-a spus că a vizitat cândva domnul romano-catolic din Timișoara. Zilnic am avut Sfânta Liturghie, iar apoi am parcurs anumite trasee pentru a cunoaște orașul. Traseele aveau mai multe puncte unde aveam jocuri, momente artistice, puțină istorie sau ceva mai spiritual. Am avut și un pașaport al pelerinului în care am adunat ștampile după ce am completat sarcinile respective la fiecare dintre aceste puncte. Sâmbătă am mers din Pombal cu trenul la Coimbra. Aici s-au adunat toți tinerii din dieceza de Coimbra care au participat la zilele în dieceze, în dieceza de Coimbra, desigur. La Coimbra am vizitat orașul, ne-am oprit puțin să-L adorăm pe Iisus în Preasfântul Sacrament și am participat la festivalul For God Shake. Duminică a fost ziua pe care am putut-o petrece cu familia gazdă. După Sfânta Liturghie am luat prânzul împreună cu familia gazdă. Un aspect culinar pe care l-aș menționa în legătură cu bucătăria din Portugalia este că au foarte multe alimente de pește. Dar ele sunt într-adevăr foarte bune, dar totuși mie mi-a plăcut un aliment aparte pe care l-am văzut doar în filme până acum, și anume jeleul. Eu am văzut în filme că la americani pacienții din spitale primesc jeleu și n-am mai văzut așa ceva în țările europene pe unde am fost. Și iată că în Portugalia jeleul este un desert comun. Se găsește în pahare ca și paharele de iaurt, gata făcut, sau sub formă de praf pe care îl puteți prepara acasă. Deci dacă aveți un drum în Portugalia, atunci chiar vă îndemn să nu cumva să uitați de jeleu, mai ales dacă sunteți amatori de așa ceva. Ok. Duminică după prânz am mers împreună cu familia gazdă la Fatima, minunatul loc de pelerinaj din Portugalia. Astfel eu m-am aflat a doua oară deja la Fatima, pentru că fusesem și anul trecut încă o dată. A fost foarte frumos la Fatima, chiar niște momente deosebite. Nu am stat foarte mult acolo pentru că timpul a fost destul de scurt, însă am reușit să petrecem câteva momente rugăciune la sanctuarul Fecioarei Maria de la Fatima. După aceea ne-am întors la Pombal, iar seara am avut petrecerea de
rămas bun. Aici fiecare reprezentant al fiecărui grup care era la Pombal a adresat câteva cuvinte de rămas bun, câteva cuvinte de mulțumire celor din Pombal. Iar această minunată seară s-a încheiat cu foc de artificii care a durat aproximativ 10 minute. Atmosfera, desigur, era una foarte veselă și fericită, alături de niște oameni foarte faini. Iar în 31 iulie ne-am pregătit bagajele ca să pornim cu trenul din Pombal la Lisabona. Dar înainte să trec la partea de Lisabona, iată câteva poze din Pombal, mai precis aventura noastră din Pombal.
Todos vão ouvir a nossa voz, encartemos os braços, a taça no ar. Jesus vive e não nos deixa só, nós deixaremos lá. Todos vão ouvir a nossa voz, encartemos os braços. Iată că am ajuns și la Lisabona, în 31 iulie. Am fost la punctul de check-in, am primit chiturile de pelerini și am fost cazați la școala Gil Vicente, mai precis în sala de arte vizuale numărul 1. Era o sală de clasă, a sosit și restul grupului și am fost toți 30 cazați într-o sală de clasă, cum am spus. Pentru transport am primit niște legitimații cu care am putut călători gratuit pe autobuz, pe tramvai, pe metrou sau pe tren în zona metropolitană a Lisabonei. Pentru că a sosit și restul grupului, am decis că cine dorește poate vizita Fatima, deoarece restul grupului care a venit acum nu a avut ocazia ca noi, cei care am fost la Pombal, să viziteze Fatima. Noi am vizitat Fatima de la Pombal pentru că era foarte aproape, la 30 de minute. Însă Lisabona-Fatima este o distanță puțin mai mare, cam o oră jumate cu autobusul. Am mers așadar cu autobusul din Lisabona la Fatima. La Fatima ne-am adunat pe o bancă semicerc lângă Bazilica Preasfântului Rozariu de la Fatima și ne-am rugat un rozariu, meditând asupra misterelor de bucurie, mai precis luând și o reflecție mai amplă asupra motoului ZMT, care este ridicându-se, Maria s-a dus în grabă, ceea ce era inclus în misterele de bucurie. După acest moment de rugăciune, am format mini-grupuri de 2-3 persoane minim și ne-am răsfirat în toată Fatima să vizităm cât mai mult și am avut momente de rugăciune, am avut câteva momente de adorație euharistică, pentru că în Fatima întotdeauna sunt astfel de ocazii non-stop. Deci se poate vizita Preasfântul Sacrament, este o capelă special amenajată pentru acest lucru. Apoi Biserica Preasfintei Treimi este foarte frumoasă. Sunt multe locuri de vizitat, dar mai ales sanctuarul Sfintei Fecioare Maria de la Fatima. Este un loc în care ne putem încărca spiritual foarte mult și ne ajută, pentru că Fatima mie îmi dă întotdeauna un sentiment de acasă. De aceea îmi face plăcere întotdeauna când mă duc la Fatima. După ce am fost la Fatima, ne-am întors cu acest grup la liturghia de deschidere a ZMT. Au fost foarte mulți tineri, deci a fost plin de tineri, toți cu steagurile pe sus. Era o bucurie să vezi atât de mulți tineri care s-au adunat din mai multe colțuri ale lumii pentru a fi împreună aici la Lisabona. În 2 august am participat la cateheza în limba maghiară, a fost ținută de Părintele Episcop Pal. Am vizitat capela Schönstatt din Lisabona, eu făcând parte din mișcarea Schönstatt,
Am participat la liturghia pentru ministranți, care a fost celebrată de cardinalul Hollerich din Luxemburg. El este președintele grupului internațional al ministranților, denumit în latină prescurtat CIM. La această liturghie a participat și părintele episcop Pal, părintele Alin Irimiciuc, care este vicepreședinte al grupului internațional de ministranți. A fost foarte frumos la această liturghie. Cardinalul a adresat ministranților câteva cuvinte înțelepte și foarte de preț pentru sufletele ministranților. Aici ne-am întâlnit cu câțiva ministranți din Pombal. A fost o bucurie să-i revedem chiar aici, la Lisabona, printre mii de tineri. În 3 august am participat la cateheza în limba română, ținută de părintele episcop Pal. Aceasta a fost urmată de Sfânta Liturghie în rit bizantin, greco-catolică. A fost o liturghie foarte frumoasă. Eu am participat pentru prima dată la o liturghie greco-catolică și a fost foarte frumoasă și bogată în simboluri, în spiritualitate, la fel ca și liturghia de rit latin. Deci a fost o experiență foarte frumoasă. După aceea, după masă, a fost ceremonia de bun venit a Papei Francisc. Aceasta a fost în același loc ca și liturghia de deschidere, în Parcul Eduardo VII, denumit Colina do Encontro. Aici a fost iarăși foarte frumos ca să vedem atât de mulți tineri care s-au adunat să îl salute pe suveranul pontif. În 4 august, împreună cu alți 2 membri ai grupului nostru, am mers la Forgiveness Park, Parcul Iertării, Parcul Reconcilierii, dacă vreți. Aici au fost foarte multe confesionale, unde preoții așteptau tinerii, așteptau penitenții care doreau să se spovedească. Erau în mai multe limbi posibilități de spovadă, voluntarii coordonau acest lucru. Sfântul Părinte a spovedit și el 3 tineri la Forgiveness Park. După aceea i-am dus și noi să ne spovedim într-o limbă cunoscută de noi. Într-adevăr, a fost o experiență destul de adâncă și spirituală și am ieșit de acolo un pic reînnoiți. După aceea am mers la City of Joy, orașul bucuriei, care era fix lângă Forgiveness Park. Aici am vizitat mai multe standuri CIM al ministranților, standul UCAT, unde am întâlnit mai multe fețe cunoscute deoarece am mai colaborat cu ei, și standul surorilor Mariane de Schoenstatt. Apoi am luat prânzul împreună cu cei 2 membri ai grupului. Apoi am mers la o biserică unde știam că o prietenă de-a mea din Statele Unite va ține cateheză în limba spaniolă. Am mers acolo pentru a o întâlni. Este vorba despre Marta Maria Morales. Ea este responsabilă de tineret în dieceza de Venice din Florida, Statele Unite. Am mers acolo în primul rând pentru a o întâlni și pentru a prelua de la ea câte ceva ce i-am cerut înainte de ZMT să îmi aducă din Statele Unite. Este vorba despre mai multe copii a unei cărți de episcopul Robert Barron, respectiv o carte a părintelui Calloway. Și a fost o foarte mare bucurie să o revăd în primul rând și să o salut acolo la ZMT. După aia ne-am îndreptat direct la Parcul Eduardo VII, Colina do Encontro, unde urma să fie Via Crucis. Am mers mai devreme ca să prindem un loc cât mai bun. Iar cât timp am căutat un loc, m-am întâlnit cu fratele John de la Franciscanii Misionari ai Cuvântului Veșnic. Ei se ocupă și de EWTN, care este prima televiziune catolică din Statele Unite. L-am recunoscut pentru că vizionez mai multe videoclipuri de la ei pe YouTube, de aceea m-am oprit puțin să îl salut. În 5 august
am pornit spre Parcul Teho, numit Campo da Grassa, Câmpul Harului, unde urma să luăm parte la noaptea de veghe cu Sfântul Părinte, după care urma să dormim acolo ca să participăm a doua zi la Sfânta Liturghie de încheiere. În 6 august a fost Sfânta Liturghie de misiune, Missioning Mass, cu Sfântul Părinte, iar la sfârșitul acestei liturghii s-a anunțat unde va fi următoarea ZMT, și anume va fi în Seul, Coreea de Sud, în 2027. În 7 august am mers la aeroport, am mers mai devreme, iar acolo s-au adunat din ce în ce mai multă lume. A fost practic Campo da Grassa în miniatură și ne-am întâlnit cu niște coreeni. Așadar am făcut un selfie cu ei să ne rămână amintire pe când mergem în 2027 la ei. Și ne-am întâlnit și cu niște franciscani ai Reînnoirii pe care i-am cunoscut tot de pe YouTube. I-am salutat și pe ei fix în ultimele ore în care mai eram acolo în Lisabona. ZMT este o provocare, pentru că nu numai că te scoate din zona de confort, te scoate și din lumea confortului. A trebuit să renunți la mai multe conforturi, cum ar fi patul confortabil, hârtia igienică cu 3 straturi, apa caldă și eventual câteva ore de somn. Apoi, hai să mai spunem și timpul de așteptare la duș. Da, într-adevăr, stăteam la coadă ca să facem duș cu apă rece. Apoi timpul de așteptare pentru prânz și pentru cină, deoarece eram foarte mulți tineri care așteptam, pentru că erau anumite puncte în care puteam să ne luăm mâncare cu tichetul pe care l-am primit, deci practic mâncarea era gratuită dacă stăteam la coada respectivă. La asta se adaugă și căldura, care era cam în fiecare zi peste 40 de grade Celsius, și cei minim 10 km pe care i-am parcurs zilnic. Toate acestea sună cam nașpa, nu? Înțelegeți acum de ce spun că ZMT este o provocare? Dar cu toate acestea, eu zic că a fost o trăire foarte frumoasă, intensă și de neuitat. Într-adevăr, a fost solicitant din mai multe puncte de vedere, dar a meritat tot efortul. Am putut experimenta universalitatea bisericii printre milioane de tineri din diverse culturi, din toate colțurile lumii. Am simțit tinerețea bisericii. Biserica trebuie să fie mereu tânără din punct de vedere spiritual. Însă printre toți acești tineri au fost și unii care aveau mare nevoie de tinerețe sufletească, tineri care aveau nevoie de flacăra Duhului Sfânt. Eu cred că toți acești tineri au reîntinerit la această ZMT și asta datorită Duhului Sfânt, a cărui prezență s-a făcut simțită acolo la ZMT. Un lucru interesant este că toate disconforturile, toate neplăcerile au avut un scop, și anume să recunoaștem sacrificiul în spatele acestor disconforturi, acestor neplăceri. Sacrificiile au valoare. Le putem oferi lui Dumnezeu pentru anumite intenții, pentru tineri care au nevoie. Sâmbătă spre parc, pentru mine a fost o experiență foarte solicitantă, să zic așa. Deci erau minim 40 de grade, chiar 45, iar drumul de la gară până la Parcul Teho era de 2 km, nu este mult, deloc. Însă pe ultima parte, deci pe ultimul kilometru, am primit și sacoșa cu mâncarea pe 2 zile. A fost destul de grea, deci pe lângă rucsacul din spate, care era umplut cu de toate ce aveam nevoie, cu izolirul în mână, și mai am primit și această plasă cu
aprovizionarea de 2 zile. Nu a fost chiar așa de ușor. Iar pe ultima parte a drumului, pe ultimul kilometru, oamenii rândul se mișca așa de încet, încât acel 1 kilometru am reușit să-l parcurgem în 3 ore. 3 ore, în căldură, într-o mulțime în care nu se putea arunca un ac. Deci, practic, stăteam ca sarmalele. Și la un moment dat, deja aveam așa o stare de asta, parcă nu puteam să mă bucur în acel moment că sunt acolo la ZMT. Și atunci am spus: Maria, dă-mi bucuria ta, pentru că eu acum nu mă pot bucura pentru că sunt aici. Dă-mi puterea ta ca să pot continua acest drum până la sfârșit. Și, într-adevăr, cumva am reușit să ducem până la capăt acest drum. Am ajuns în sfârșit la Parcul Teho, i-am instalat cu izolirele și tot ce mai trebuia. Iar a doua zi, după Sfânta Liturghie, când ne pregăteam să plecăm înapoi spre cazare, am avut în mine așa o putere foarte, foarte mare, încât simțeam că eram capabilă să parcurg încă o dată drumul din ziua precedentă. Eu cred că acesta era harul lui Dumnezeu, pentru că altfel nu pot numi această putere pe care am primit-o acolo. Pentru ZMT am avut nevoie de multă răbdare, toleranță, smerenie, credință, speranță, iubire. Au fost multe disconforturi, multe neplăceri, însă harul pe care l-am primit acolo a fost mult mai mare, mult mai mare. Iar acum voi lăsa pozele să vorbească în continuare. Din lumea întreagă suntem în acest loc. Am plecat, am zburat și am ajuns până aici. Cu Maria și noi toți spunem da, căci vrem să slujim, să facem voința Tatălui nostru, chemați pentru a fi cu Iisus Hristos. Generoși vrem să fim, dispuși unui da, ca și Maria. Glasul nostru se va auzi. Regăsi, dar vino constată să vezi ce-am văzut. Vino cu noi, uită-te din
ceea ce faci și nu înceta să zâmbești, să iubești. Nu privi înapoi, nu spune nu, ci ascultă-ți inima. Pornește la drum cu mult curaj. Glasul nostru se va auzi, ridicăm mâinile, grăbiți către cer. Nosotros es cristiano por casualidad. Todos fuimos llamados por nuestro nombre. Y este es el punto de partida de la JMJ, pero sobre todo el punto de la partida de la vida. Chicos y chicas, somos amados como somos, sin maquillaje. ¿Entienden esto? No tengan miedo, tengan coraje, vayan adelante, sabiendo que estamos amortizados por el amor que Dios nos tiene. Iisus este viu și e cu noi, nu vom înceta să iubim.
Sa misiune nu s-a îndoit. Maria în grabă a lăsat casa ei. Spre Elisabeta ea a pornit, întâlnind-o pe ea. Primește de sus un salut iubitor. Binecuvântat rodul trupului tău, vreau și eu. Are you ready? Resucitó. Jesús quiere colmar nuestro miedo, tu miedo, mi miedo, esos miedos oscuros, los quiere colmar con su consolación. Y Él espera a empujarnos, a abrazar el riesgo de amar. Porque ustedes lo saben mejor que yo. Amar es riesgoso. Hay que correr el riesgo de amar. Am plecat, am zburat și am ajuns până aici. Cu Maria și noi toți spunem da, căci vrem să slujim, să facem voința Tatălui nostru, chemați pentru a fi cu Iisus Hristos. Generoși vrem să fim, dispuși unui da, ca și Maria. Glasul nostru se va auzi, ridicăm mâinile, grăbiți către cer. Iisus este viu și e cu noi. María va porque ama. Y el que ama vuela, corre y se alegra. Ese es lo que nos hace el amor. Dar vino constată să vezi ce-am văzut. Vino cu noi, uită-te dincolo de ceea ce faci și nu înceta să zâmbești, să iubești. Nu privi înapoi, nu spune nu, ci ascult. La única oportunidad, el único momento que es lícito mirar a una persona de arriba abajo es para ayudar a levantarse. Iisus este viu și e cu noi, nu vom înceta să iubim. Vestea cea bună a vieții fără sfârșit a venit. Y él hoy les dice, aquí en Lisboa, en esta jornada mundial de la juventud, no tengan miedo, no tengan miedo. Anímense, no tengan miedo. Domnul meu, de acum sunt dispus, nu voi mai tăcea. Glasul nostru se va
Cei dintre voi, dragi tineri, care ați fost la ZMT, vreau să vă spun că sunteți niște eroi și discipoli misionari ai lui Isus. Vă mulțumesc că v-ați ridicat și am mers cu toții împreună în grabă la ZMT, unde ne-am putut întări credința și unde ne-am ajutat unii pe alții să ne trăim credința în viața de zi cu zi. Și acum, ce facem după ZMT? Împreună cu Maria, ne ridicăm în grabă și îl urmăm pe Hristos. Cădem, ne ridicăm și ajutăm și pe alții să se ridice, să ne rugăm unii pentru alții.